Părinții sunt sau nu de vină pentru viața pe care o duci acum? Sunt curioasă să-mi spui părerea ta. Eu cred în felul următor, că da, ceea ce faci tu în momentul de față e important să faci pentru tine, indiferent dacă sunt sau nu vinovați în viața ta, e important să te uiți înainte și să iei decizii care să vină în favoarea ta, să-ți asumi responsabilitatea pentru acțiunile tale. Însă, atenție, este foarte important ca și părinții să-și asume responsabilitatea, să înceapă și să lucreze cu ei și să încerce și ei să evolueze și să rezolve situații din viața lor. Pentru că ce se întâmplă? Lucrez cu foarte multe mame care spun că mama mea mă sună să se vaite, că mama mea mereu e bolnavă, că mama mea mereu îmi cere bani, că mama mea mereu vrea să vină cu noi în vacanțe și se vaită că nu o luăm pe nicăieri. Și atunci ce se întâmplă? Părinții intră în rolul de copii și tu devii părintele lor. Și atunci e important ca tu să-ți asumi un rol de copil și părinte de părinte. Deci cumva cred că, într-adevăr, părinții e nevoie să lucreze și cu ei, dar într-adevăr noi trebuie să ne asumăm munca interioară și să mergem înainte. Sunt curioasă să aflu și părerea ta.